Astăzi va fi dat start proiectul de iluminare stradală. Proiectul cuprinde toate 5 sate ale comunei Cuhnești. În componența comunei Cuhnești intră satele Cuhnești, Movileni, Sârghieni, Clococeniu este, Coto și Bisericanu. Suntem bucuroși de iluminarea stradală. Așteptăm cu nerăbdare să aprindă luminile. E o plăcere pentru sat. Când este o lumină, este un drum. Lumină nu era. Așa că e binevenit întotdeauna lumina stradală. Sunt foarte bucuros că astăzi noi deschidem un proiect la satul dumneavoastră. Da, pentru mine Moldova dezvoltată și prosperă este nu numai promisiuni goale, dar fapte concrete. Felicitări, dragi prieteni! Datorită insistenței doamnei primar și a efortului pe care l-a făcut echipa lui Ilan Șor, acest proiect a fost lansat, a fost aprinsă lumina în această seară. Vreau să vă spun că am văzut bucurie atât în rândul copiilor, cât și în rândul maturilor. Сейчас будут в безопасности. Можно ходить вечером, можно возвращаться поздно с работы, можно гулять с детьми.